Acest episod este publicat cu susținerea E.ON, furnizorul tău de soluții pentru eficiență energetică. Salutare, dragi prieteni! Bine ați venit la partea a doua a conversației, care trebuia să fie o conversație într-o singură parte, alături de Adela Moldovan, Raluca Anton. Vă pup, vă mulțumesc că ați rămas încă câteva minute să ajungem și la partea de relație a conversației noastre. În primul episod am povestit despre opera și viața, cine sunt fiecare dintre invitatele pe care le am aici alături de mine. Noi suntem 15 minute mai târziu, tot dar noi am în fapt rămas și vor fi niște săptămâni distanță. Am povestit în primul episod împreună despre ideea asta a sinelui social. Ne naștem cablați pentru conexiune și din nevoia de atașament, respectiv de a rămâne în conexiune, începem să curatorizăm părți din sinele nostru. Am vorbit despre poli, gândire, emoție, simțire și acțiune. Am dat exemple în episodul pe care, dacă nu l-ați văzut, dragilor, vă recomandăm să începeți cu ăla. Și acum vrem să vorbim despre sinele nostru în relație cu sinele altora, lucru pentru care suntem aici pe pământ, și anume conexiunea, fie că vorbim de cuplu, relații de prietenie, relații de muncă. Raluca, acum un sfert de oră, respectiv acum 2 săptămâni sau cât a trecut între publicarea episodelor, te-am întrerupt acum 15 minute. Dacă vrei tu să continui de acolo. Da, mă gândeam ce voiam să spun atunci, dar poate că ar merita acum să începem cu citatul acesta renumit al lui Harvey Hendrix, care ne spune, de fapt, e ideea centrală a terapiei Imago. El vine și spune: ne naștem în relații, suferim în relații și tot în relații găsim vindecare. Însă și mie mi-ar plăcea să mai spun, apropo de asta îmi spunea Adela ieri când lucram la niște slide-uri, să păstrez ideea centrală și să nu construiesc eu o nouă teorie. Ne pregătim acum niște prezentări pentru conferința națională Imago, la care și eu și Raluca avem workshop-uri și amândouă Aveți în cadrul avem niște steluțe, niște asterixuri. Da, empatizez foarte tare. Dar ceea ce voiam să spun aici este că discuția noastră din episodul trecut a fost foarte mult în jurul nevoii de creștere a fiecăruia dintre noi. Și chiar asta am și spus, acolo unde există suferință, există potențial de creștere și, de fapt, ideea centrală a fost asta. Odată ce înțelegem cum funcționăm și ne înțelegem mecanismul, putem învăța să adăugăm conținut acolo unde ne lipsește. Însă atunci când vorbim despre vindecare, vindecarea are nevoie de acel spațiu relațional. Da. Și acea întregire de care spuneam și în episodul trecut este o întregire a individului, a sinelui, dar pentru a putea să simțim plenitudinea vieții, avem nevoie de o relație alături de care să trecem sau prin care să trecem prin diverse experiențe care apoi să ne ajute la a ne dezvolta și a vindeca acele suferințe cu care noi am venit în relații. Mie îmi place foarte mult o idee care spune că noi nu nimeni nu ne ciuntează experiența în relații, ci noi venim deja cu ea ciuntați, știi? Noi venim deja cu anumite suferințe, venim într-un fel sculptați în relațiile noastre și relațiile ne potențiază, de fapt. Și aici, acele mecanisme. Pe aceste sculpturi, pe acest sine sculptat cu care venim fiecare dintre noi, nu ne îndrăgostim întâmplător. Ca să începem, de fapt, de la punctul acesta, dacă vorbim de relațiile de cuplu sau dacă vorbim de relații de prietenie, nu întâmplător există niște afinități, nu întâmplător, am văzut și în primul episod cum am spune, cu unii oameni, respectiv cu alții mai puțin. Ne potrivim pe anumite similarități. Și asta e diferit un pic la relația de cuplu, pentru că la relația de cuplu atracția care este specifică unei relații romantice nu este atât de mult pe similaritate, cum este într-o relație de prietenie, de exemplu, cât este pe ceea ce ne diferențiază. Și aceste diferențe vin de foarte multe ori în acea completare. Și nu de puține ori, dacă eu am acea latură cognitiv-comportamentală bine dezvoltată, o să mă atragă o persoană care are foarte bine dezvoltată acea latură a simțirii și a corpului. Și o vreme asta ne ține împreună și ne dă acel sentiment pe care îl avem de foarte multe ori când suntem îndrăgostiți. Jumătatea mea, ne completăm reciproc. Parcă te știu de o viață. Parcă te știu de o viață, te cunosc, e familiaritatea aceea pe care, din nou, poate să sune ezoteric,
dar e ceva acolo ce recunoaștem. Și Harville Hendrix, în teoria Imago, pe care a creionat-o foarte bine în ultima carte apărută anul trecut, Terapia Imago, asta spune de fapt că noi ne îndrăgostim de părțile noastre pierdute. Da. De ceea ce sculptăm și pierdem în procesul de socializare, cum povesteam în primul episod, le recunoaștem undeva rapid în relații la celălalt. Ne îndrăgostim de acele părți pierdute ale noastre. Mi se pare foarte faină ideea asta. Noi am făcut la un moment dat un episod despre atractivitate și compatibilitate în cuplu, unde încercam exact asta să decodificăm, că atracția e dată foarte mult, e un proces profund inconștient, unde noi identificăm în potențialii parteneri ultra rapid. Elefantul nostru aici de față știe să scaneze și identifică matrițele astea pe care le-am învățat în copilărie. Și în viața adultă identificăm inconștient matrița și căutăm să ne reîntregim. E tot o formă de reîntregire asta, doar că în relație întregul e dat de doi oameni. Și o să vorbim probabil că ideal ar fi să fie doi oameni întregi care pot trăi în interdependență, nu doi oameni înjumătățiți sau trunchiați care reușesc în codependență să devină întregi. Și abia aștept să dezbatem asta. Da. Dar aș puncta încă de la începutul discuției astea că ce ne atrage nu ne face neapărat bine. Că e o diferență între ce găsim atrăgător și cum e un partener cu care putem să și trăim. Și aici, cumva, aș testa ipoteza asta cu voi dacă, de exemplu, în cazul meu, eu mă ofer studiu de caz și probabil că oamenii care urmăresc Mind Architect de ceva timp știu, la mine acțiunea e baza personalității, cea mai puternică dimensiune, gândirea e a doua, cea mai puternică pe măsuratele și spolii pentru care am fost încurajat, pentru cum gândesc, pentru cum vorbesc, pentru cum mă port, pentru cum mă prezint social și așa mai departe. Am fost recompensat dacă aveam inițiativă, inclusiv replici de genul ce faci, bă, iar stai, pune și tu mâna pe carte, fă și tu ceva, apropo de cum se sculptează polii ăștia. Și uitându-mă înapoi la istoricul meu relațional, fie că vorbim de cele mai lungi relații de aproape 10 ani, fie că vorbim de relații așa de luni de zile sau mai puțin, am înclinația să caut inconștient partenere care au polii ceilalți doi foarte puternici. Sentiment, oameni care vorbesc în emoții, simt, mă bucur, mi-e drag, mi-e dor, mă îngrijorează, mi-e teamă, cu senzitivitate crescută și, în general, și cu o relație bună cu corpul sau cu o împământare, cu o conexiune bună cu corpul. Întrebarea pe care v-aș adresa-o este așa: cu cât o persoană e mai extremă într-unii dintre ei, va căuta o persoană diametral opusă extremă în celălalt pol? Inconștient, da. Inconștient, cu cât este mai intensă îndrăgostirea, cam asta constatăm, că și eu am un sine foarte puternic reprimat pe niște dimensiuni și o să mă îndrăgostesc de un partener care are un sine foarte expandat pe dimensiunile pe care eu sunt foarte reprimată. Și aceea reprezintă baza acelei atracții care de foarte multe ori pentru grupul de prieteni, de exemplu, sau pentru familie, pare ușor bolnăvicioasă uneori o atracție la nivel de obsesie. Ne îndrăgostim foarte puternic la modul ăsta. Asta nu e neapărat sănătos, n-aș zice neapărat că e și un lucru rău, că e un lucru rău. E pur și simplu atracția. It is what it is. O luăm ca atare. Baza unei relații este atracție. Știm pe de altă parte și cât de greu este să duci o relație în care nu este această atracție. Sunt acele situații în care de multe ori în grupul de prieteni încercăm să potrivim așa doi prieteni care ni se pare nouă că s-ar potrivi. Dacă nu există acea chimie, acea atracție, nu. Mai ales în lumea în care trăim noi, în care căutăm și asta, nu numai conveniența sau compatibilitatea asta că avem casa unul lângă altul, exact. Pământul meu, pământul tău. Și ce minunat este pentru sistemul nervos că găsește asta, de fapt, știi? Că cred că e important să ne uităm la lucrul acesta, că până la urmă plenitudinea asta pe care o simțim la începutul unei relații sau atunci când ne îndrăgostim foarte tare, este ceva ce sistemul meu a avut nevoie, este ceva după ce a tânjit și asta este ce de foarte multe ori ne anihilează procesele raționale și zona asta de cogniție și raționament, apropo de ce spunea Adela, când oamenii din jurul nostru nu înțeleg cum de suntem așa îndrăgostiți, la fel de bine oamenii din jurul nostru ne pot întreba, dar tu nu vezi că de fapt voi nu sunteți potriviți sau relația asta nu e pentru
pentru voi nu. Și nu vezi, pentru că este ceva ce ai căutat atât de mult de-a lungul timpului și ai sperat că vei primi din partea celorlalți sau că tu vei avea lucrurile respective, încât nu mai vezi. Și e minunat la început. Și se simte foarte intens, pentru că în momentul în care ne reîntregim, partea aia este energia aia centrală pe care în momentul în care împreună cu celălalt noi formăm acolo este ceea ce Harville Hendrix numește full aliveness. Și e ceva aparte. Vii la începutul relațiilor în etapa asta de îndrăgoste. Da. Foarte interesant. Deci, practic, în momentul în care piesele astea fac click și cineva vine cu 2 sau cu 1, altcineva cu 3 sau cum o fi, se reactivează corul, se reactivează nucleul și simți vitalitate, simți energie, simți... Aici mai simt? Pentru că parte din energie, povesteam noi în primul episod, se duce înspre reprimarea aia. Eu nu am toată energia mea, pentru că parte din energia mea vitală este capturată de ce trebuie să reprim la sentimente, ce trebuie să reprim la corp, ce trebuie să nu gândesc. Și atunci eu am o energie mai redusă, mai restrânsă. Ori eu când mă îndrăgostesc de un partener care vine cu niște lucruri pe care eu nu le am, de exemplu, partenerul meu, eu m-am îndrăgostit de soțul meu în liceu când el era sportiv, îți dai seama, eu cu mesajele apropo de corp și el era sportiv. Deci îți dai seama că acolo a fost o chimie extraordinară. În momentul respectiv se întregește și atunci eu mă simt plină de viață pentru că iau energia lui, de fapt. El ia energia mea pe altceva ce îi lipsește lui, pe partea de afecțiune și emoție și exprimarea lor, de exemplu, eu exprimam foarte multe. Și atunci e un full aliveness, e un cerc care se întregește. Tu ce ziceai că simți? Ce simțeam la momentul la care a apărut ideea asta, vezi, să zic că simt că se leagă, care e tot gândire. De ce unde în și... corp simți că se leagă? Aici. Uite așa, aici este un neural pathway. Da, simt acest neural pathway. A făcut click în capul meu cu ce spunea și Esther Perel în diferite cărți, nu mai țin minte în care dintre cărțile ei spune asta, dar faptul că noi și când înșelăm pentru că încercăm să ne conectăm în înșelăciune, în aventura respectivă, cu o parte din noi care în relația curentă a murit sau s-a dezactivat. Da. Și mi se pare că tema asta e recurentă. Da. Și în business, apropo de ateliere pe care le avem poate și cu companii, nu neapărat în zona asta de cuplu, poți să vezi cum e un partener foarte decis, analitic, taie în carne, dăm afară, luăm decizii fără să simțim, și sunt alte, dacă mă gândesc și la partenerii mei din Mind Architect, Dorin și Dana amândoi o bază harmonizer, deci ei percep lumea cu precădere, simțind, care la mine e etajul 4. Nu e nici ultima dimensiune, dar nu e nici în primele. Și în momentul... Și aici aș vrea să duc un pic discuția. Deci atracția și acasă și la birou e pe diferențe. Dacă diferențele sunt prea mari, mai ales dacă nu le conștientizăm, începe să apară consum de energie, că pe noi ne sperie orice nu e familiar, ne consumă energie ce nu e familiar. Și e greu atunci când diferențele sunt așa de mari, în momentul în care începem să facem lucruri împreună. Până când stăm de probleme. Dacă stăm aici la o poveste, la o cină, nu e nicio problemă, oricât de diferiți am fi. E mai interesant cu cât diferența este. Dar în momentul în care noi începem să lucrăm împreună ca și parteneri, sau în momentul în care începem ca și cuplu, să avem o relație, ca așa până ne întâlnim, până ieșim seara la o prăjitură, la un suc, nu e nicio problemă. Putem să fim la prăjitură acum, da, e în regulă. Pe vremea mea și la prăjitură, am fost la fetărie, la savarină, exact, am fost la prima întâlnire, pe vremea mea, acum se iasă la, nu știu la ce se iasă, dar... Swipe left, right! Acum în aceste vremuri. Dar în momentul în care începem să ne facem un plan de vacanță, unde să mergem, în momentul în care ne mutăm împreună și trebuie să vedem cine spală vasele, cine face cumpărături, cine plătește facturile. Și ce înseamnă să fie vasele spălate, dacă îmi permiteți această completare. Cum arată vasul spălat? Acesta nu este un vas spălat. Nu este. Acolo, aceste diferențe, care sunt foarte atractive, încep să devină baza conflictelor noastre. Încep să devină acele situații în care, de fapt, ni se reactivează acele mesaje represive de socializare. Eu mă trezesc vorbind
ca mama sau ca tata sau ca bunica, depinde de unde am sursa celor. Și același lucru care mă atrage la partenerul meu într-un context, în alt context, în care avem o responsabilitate, un obiectiv de îndeplinit, devine amenințător, enervant și eu îi cer, de fapt, să reprime. De exemplu, spontaneitatea poate fi extraordinară în momentul în care mergem în vacanțe. Eu fiind o persoană foarte organizată și am nevoie să știu, să nu știu ce, dar spontaneitatea când vine vorba de venituri și plătit facturi nu mai este deloc distractivă. Deci cumva aceeași trăsătură care ne atrage la început poate deveni un cost pe măsură ce înaintăm în relație. Trebuie să dau și eu un exemplu aici, că eu am avut o conștientizare în ultima vreme. Eu în mod clar mă simt atras de persoane care au senzitivitate emoțională crescută. Și pentru că e o parte pe care a trebuit să o țin mai sub control la mine, am fost la un liceu cu profil sportiv, liceu era teoretic, dar eu am fost la volei dintre a 5-a între a 12-a, vă dați seama că nu, voleibaliștii nu eram încurajați să simțim foarte mult, colegul Vlad aici de față. Da. Odată, doi, dacă mă uit, mai simt să fac legătura asta, dacă mă uit și la linia mea paternă, de pildă, tata tot pe măsuratele are dimensiunea asta emoțională, penultima dimensiune a personalității, cu un tată care i-a murit când avea 5 ani, o pierdere extraordinar de greu de dus pentru un copil de vârsta aia care l-a cam invitat să nu mai simtă. Nu l-am auzit exprimând emoții, mi-e dor, mi-e drag, te iubesc, mi-e frică, sunt trist niciodată. Nu. Deci, de aici vine. Dar, în relații, mi-am dat seama, apropo de ce descriai, că o trăsătură care e utilă sau atrăgătoare într-un context, în altul poate să fie obositoare. Eu, la începutul relațiilor, simt foarte multă atracție dacă persoana respectivă poate să vadă frumosul dintr-o picătură de apă care să prelinge pe nu știu ce, poate să oprească și să drăgălească un cățel sau lucruri de felul ăsta, ceea ce arată mie inconștient, îmi dă sentimentul ăsta că aici fereastra emoțiilor e puternic deschisă, polul ăsta e puternic energizat, dar aceeași energie în momentul în care eu vin obosit și nu mai am cea mai blândă sau caldă sau empatică energie și zic, te rog, duci tu cana asta în chiuvetă. Aceeași senzitivitate emoțională acolo începe să mă deranjeze. Pentru că de ce e personal? Pentru că de ce contează cum ți-am zis-o, dacă am zis-o sau am făcut-o, de ce contează asta? Și mi-aduc aminte în școala de coaching pe care am făcut-o, persoana cu care lucram eu sesiunile 1-la-1 m-a ajutat să conștientizez asta. A zis, băi, vezi că exact trăsăturile care te atrag la început, că are nevoie de tine, că îți dă voie să faci, că eu știu să umplu în relații spațiul ăsta cu făcutul. Exact partea care te atrage la început, după niște timp când apare niște adaptare hedonică, nu mai ai sistemul nervos inundat în dopamină, endorfine, oxitotoate și așa mai departe, când scade nivelul ăsta, începe să te irite. Și am dat seama inclusiv la partea asta cu acțiunea, că eu am venit dintr-un context de viață în care am fost foarte încurajat să fac și ăsta e și modelul pe care l-am văzut la ai mei, apropo de a învăța inconștient de la ei. Tata era cu siguranța financiară, inițiativă, lucruri de felul ăsta. Mama n-a fost niciodată casnică, a lucrat mereu câteodată chiar cu tata în firme, dar era cumva în rolul ăsta de a avea grijă de casă, de familie. Adică eu am învățat că unul se ocupă de asta, unul se ocupă de asta. În contextul modelului ăstuia pe care l-am văzut la ei, inconștient, evident, am căutat același lucru. Dacă eu rezolv probleme, produc bani, am grijă de familie, restul e la tine. Și aș scoate în evidență și faptul că de multe ori astea sunt lucruri pe care noi nu le vorbim explicit cu ălălalt. Intrăm într-o dinamică, merge până la un punct bine, după care încep să apară tensiuni. Eu am prieteni adulți și oameni inteligenți, cu doctorate chiar, nu în psihologie neapărat, dar nu sunt oameni fără funcții. Și în psihologie la fel se întâmplă, stai liniștit. Nu, unde... Bă, dar tu ai vorbit vreodată la începutul relației despre ce aștepți tu de la ea sau ea de la tine sau tu ce vrei să faci, ce știi să faci și ea ce știi? Nu. Nu o să facem dar asta nici niciodată. Nici pe parcurs. Nici pe parcurs, dar mai ales la începutul relației nu vom face asta, pentru că la începutul relației a fi îndrăgostit înseamnă și iluzia că suntem la fel. Și atunci foarte multe din aceste așteptări care sunt destul de implicite și pentru noi,
eu automat din acea familiaritate, din acea recunoaștere, eu o să presupun că tu vrei același lucru ca mine. Și mai târziu, când dispare mixul ăla, cocktailul ăla de hormoni, acolo începem să vedem diferențele și acolo începe să te irite și încep să apară conflictele. Acele conflicte care încep să apară sunt, de fapt, oportunitatea să începem să creștem. Doar că cei mai mulți dintre noi avem o relație foarte inconfortabilă cu conflictul, cu cearta, cu a discuta, cu a ne pune la masă și a avea o discuție din asta profundă, cum spui tu. Stai un pic să vedem care sunt așteptările noastre. Tu ce-ți dorești de fapt de la relație? Eu ce-mi doresc? Suntem foarte mult pe pilot automat în relații, fără să stăm să discutăm lucruri nu esențiale, mai mult decât esențiale, și în momentul în care apare un conflict, tendința noastră este fie să băgăm capul în nisip ca struțul, fie să plecăm, cumva ne ascundem de acest conflict și fugim exact de contextul în care durerea care vine din acel conflict ne-ar spune e momentul să schimbăm ceva. Și acolo am intrat în acel proces de creștere și dezvoltare care ne duce din acea atracție inconștientă, care e plăcută, e interesantă, dar nu e neapărat sănătoasă, cum bine spuneai tu la început, ne poate duce înspre o iubire matură, o relație conștientă unde să fie și fun și plăcut, că e păcat să pierdem partea asta, dar unde putem să și creștem împreună și să... Cred că una dintre întrebările pe care o primim frecvent este dacă nu putem să sărim peste prima parte, mergem direct în a doua, știi? Asta vreau să vă invit, că mi-am aminte de la curs că erau etapele astea în orice relație, dacă putem să le listăm rapid, că să leagă frumos de ce este vorbim etapa acum. Îndrăgostirii, prima parte a unei relații, care e ceea ce am descris până acum. Vine inconștient, vine implicit, este acel sentiment de plenitudine, full aliveness, însă ce știm din psihologie evoluționistă este că mintea noastră, noi nu putem supraviețui rămânând o viață îndrăgostiți, pentru că atunci când suntem îndrăgostiți, foarte multe dintre funcțiile noastre care țin de raționament, rezolvare de probleme, nu au spațiu, nu se mai manifestă. Și atunci practic, creierul ce a făcut nu e util. Da. Ce a făcut a fost că treptat creierul reduce acel mix despre care povestea așa de la mai devreme, astfel încât să putem să ne intrăm în rolul de supraviețuire, da? Să producem, să facem ce avem fiecare dintre noi de făcut. Doar că atunci când intrăm în rolul acesta de a face ce avem fiecare dintre noi de făcut, dacă suntem într-o relație de cuplu și avem obiective comune, felul în care vrem să rezolvăm acele probleme e diferit în funcție de sculptura cu care venim fiecare dintre noi în relație. Unii dintre noi ocupăm foarte mult spațiu pe a face, în mod tipic ne vom îndrăgosti de cineva unii dintre noi care simt. Și atunci când avem probleme de rezolvat, disonanța asta, diferențele astea dintre noi doi devin amenințătoare. Însă noi avem nevoie de atașamentul de la începutul acelei relații, pentru că și aici, evoluționist, pare să că avem nevoie de undeva 2 ani să construim acest atașament, astfel încât, de fapt, corpul poate în acești 2 ani, din perspectiva psihologiei evoluționiste, să producă un pui și să perpetueze specia. Și atunci e perioada de care avem nevoie pentru a rămâne împreună și a ne lua de fapt un angajament. Dincolo de asta avem nevoie de acești 2 ani pentru că ei de foarte multe ori sunt resurse. Asta vreau să zic, că reprezintă și dacă resursă nu facem pentru pui, perioada aia frumoasă devine e o resursă pentru când devine nasol. Sperând constant că vom ajunge din nou acolo. Însă mintea nu ne va mai duce din nou acolo, decât dacă vom deveni conștienți de ceea ce ni se întâmplă nouă ca indivizi în relația asta, dacă înțelegem fenomenul din spatele funcționării personale a relației și muncim conștient pentru a putea să... Aș sublinia un cuvânt din ce ai spus, Raluca, și anume muncim. Eu cunosc, e și în repertoriu personal asta, am trăit-o, dar cunosc o grămadă de oameni care în continuare folosesc argumentul, dacă ne potrivim, merge de la sine. Trebuie să ne înțelegem de la sine. Ce cu atâta vorbă raie, ce cu atâta stat la masă, și mă uit un pic în ochii celor care ne privesc. E o înclinație în mod particular a bărbaților asta, o zic și în cunoștință de cauză. Nu să crezi că dacă ne înțelegem bine merge de la sine, dar foarte multe persoane care ne ascultă, publicul Mind Architect fiind jumătate plus femei, spun că eu am înțeles lucruri
din registrul a ce vorbiți, teoria atașamentului sau atracție și compatibilitate și încerc să le vorbesc cu masculul de acasă și ăsta spune, iar ai fost la cursuri de alea? Mă spune, bine, Iar dai banii pe prost. Da, și nu toată lumea. Sunt și o grămadă de bărbați la Sigur. care a început să apară preocuparea pentru asta, dar aș contesta, aș provoca ideea că dacă suntem suflete perechi, orice ar însemna asta, merge de la sine. Nu merge de la Bănuiesc că sine. și în experiența voastră și personal și profesional e nevoie de muncă în orice relație după perioada asta de îndrăgosteală, de infatuare, e nevoie și de efort. E nevoie de efort, e nevoie de muncă, e nevoie să conștientizeze. Acum, sigur că este o diferență între muncă și chin și nu ne dorim să fim în relații în care ne chinuim, pentru că știm cum arată și aceste relații, în care ne chinuim și eu zic de multe ori, ne otrăvim reciproc viețile. Nu ne dorim să fim nici acolo, însă o relație nu poate să meargă de la sine. Merge de la sine atâta timp cât suntem îndrăgostiți și atâta timp cât nu avem responsabilități majore pe care să le împărțim. Putem să avem separat fiecare responsabilități majore, dar nu avem a shared life. Nu chiar împărțim viața. Acolo merge de la sine. Momentul în care începe să devină dificil este un pic mai provocator pentru bărbați, se leagă de ce discutam în primul episod, pentru că e partea de simțit. Motivul pentru care vreau să evit și zic, nu mai merge relația, pentru că deja este foarte complicat. E pentru că trebuie să stau cu durerea. Da. Trebuie să stau cu durerea, trebuie să conștientizez ce simt, trebuie să rămân în conversații în care de foarte multe ori o femeie e mai abilă în a susține o idee și în a-și găsi cuvintele și a pune în cuvinte concepte abstracte pe care nu poți să pui mâna, concepte subiective, emoții, nevoi, decât un bărbat, că ăsta e din păcate contextul cultural în care creștem și atunci e foarte dificil. Tendința înseamnă că nu mai merge relația, doar că ceea ce constatăm de foarte multe ori la acești oameni este că ajung din nou și din nou și din nou în aceeași poveste. În engleză, era o carte, nu mai știu cine a scris-o, cu Wherever You Go, There You Are. Exact. Ceva meditație, mindfulness. Asta, în orice relație te duci, reproduci aceeași dinamică, că te duci. Care e constanta relațiilor tale? Tu. Okay. Și atâta timp cât tu nu lucrezi la sinele tău ăla ascultat, pentru că aia ar trebui să faci în relație, de fapt, ca să ne reîntâlnim, apropo de faptul că mulți oameni ne întreabă de ce nu putem să rămânem îndrăgostiți, de ce nu ne putem simți tot timpul ca la început. Și ce am spus noi, la început te simți așa de bine că e energia aceea, ești plin de viață pentru că se reîntregește ceva. Cum poți să ajungi din nou acolo? Reîntregindu-te și tu și partenerul. Dar asta înseamnă muncă. Ori de asta foarte mulți dintre noi fugim și preferăm să rămânem în acest parteneriat de conveniență în care eu mă ocup de chestiile alea, tu ocupă-te de chestiile alea. Doar că se simte meh. Cred că mai merită menționat aici un răspuns la o întrebare pe care tot o adresez. Perfect. Ca un mare maximizator ce sunt. De ce ne-a apucat acum? Știi, să povestim despre că, dar până acum nu sunt relații de când lumea și pământul și ăia nu s-au adresat atâtea întrebări despre de ce trebuie să investim și să depunem efort. Însă, dacă ne uităm la specificitățile culturale, nu orice cultură își adresează această întrebare, iar această întrebare este de obicei adresată în culturile care ajung să aibă oportunitatea să-și adreseze această întrebare pentru că își îndeplinesc nevoile de bază. Fie singuri, fie împreună, din ce în ce mai mult singuri. Nu mai avem nevoie de codependența aceea. Și atunci, sigur că odată cu trecerea timpului, inclusiv în știință, inclusiv în domeniul psihologiei, au început să apară tot mai mulți specialiști în domeniul acesta relațional, pentru că până nu de mult, practic ce se întâmpla? Oamenii ajungeau împreună pe niște, cum spuneai tu, conveniențe, împărțim teritoriile și ei porneau din start cu această idee că este un aranjament, un business. Da, asta și istoric. Da. Căsătoria nu exista istoric decât ca un contract între familii bogate. Săracii nu se căsătoreau că nu aveau nimic de părțit, de fapt. Și atunci, practic, ce se întâmplă acum este că odată cu faptul că avem niște nevoi de bază îndeplinite, atunci și nivelul de curiozitate a început să crească și atunci îmi dau voie să experimentez mai multe relații, îmi dau voie să simt mult mai intens pentru că am loc să fac chestia asta. Și mai e încă o variabilă importantă aici, faptul că trăim mult mai mult decât trăiau oamenii în urmă cu 100 de ani. Dacă în urmă cu 100 de ani trăiam 50 de ani și stăteam
25 într-o relație, acum media de vârstă este 75, studiile vin și ne spun că s-ar putea ca ai noștri copii să trăiască până aproape de 100 de ani, deci aia înseamnă că angajamentul de a sta în relație cu cineva e de 3, da. Deci trebuie să stau, invitația este de a sta într-o relație mult mai mult timp. Mult mai mult, 50 de ani, 60 de ani. 80 de ani. Ceea ce necesită un efort enorm. Da. Și de aici nevoia de a munci la relație, pentru că munca nu mai este una de a aduna cartofi în beci, ci munca este una de a putea să trăim mai bine împreună. Și e și cu atât mai greu de măsurat, că pe cartofi poți să-i numeri. Dar a trăi mai bine împreună ce înseamnă? E o chestie așa. Cum măsurăm? Asta. Calitatea vieții noastre, de fapt, se schimbă și modul în care ne uităm la ea. Pentru că un cuplu, acum 100 de ani, cum spune Raluca, dar în generația bunicilor noștri, de ce se forma un cuplu? Pentru că nu puteai să supraviețuiești singur. Pentru că, de ce făceai mulți copii? Pentru că aveai nevoie. Focusul cuplului, familiei, comunității era supraviețuirea. Trebuia să treci iarna și să ai suficient de mâncare. Astăzi nu mai trebuie. Pentru că ai nevoile de bază și trăiești într-o comunitate care îți oferă prin oportunitățile de educație din tot ceea ce s-a construit, tu nu trebuie să intri într-o relație, tu nu trebuie să faci copii, ci alegi. Lucru care mi se pare foarte prezent, mai ales la generații chiar și mai tinere decât suntem noi. Mi se pare că acolo se vede foarte clar că nu prea mai fac nimic pentru că trebuie, nici personal, nici profesional. Avem și un exemplu aici, apropo de sora unuia dintre colegii noștri, colegul nostru îi spunea surorii lui, care e mai mică cu vreo 10-12 ani decât el, că merge la o nuntă și întrebarea ei a fost, do people still do that? Okay. Și noi, bătrânii, știam ceva de genul. Dacă te invită... Nu știu, mai fac! Foarte, foarte interesant și mi se pare că aici o să se schimbe o dinamică. Suntem în teritoriu necartat cumva, pentru că e prima dată în istoria omenirii când nu mai avem nevoie să fim unii cu alții din rațiuni exterioare, de supraviețuire, de fie siguranță fizică, fie prosperitate economică. Aș pune pe masă și statistica asta, cum să zic, dificilă, dar reală, și anume că rata divorțurilor a depășit 50%, deci mai mult de unul din două cupluri care se căsătoresc divorțează și nu neapărat să protejăm instituția căsătoriei cu orice preț, dar ideea asta că ne e din ce în ce mai greu să rămânem împreună. Da. Lucru care are și o valență pozitivă, că acum putem să alegem dacă rămânem împreună sau nu. Nu mai facem de gura satului. Sunt studii care arată, de fapt, cât de mult ne costă financiar divorțul. Și de aceea, în multe societăți, până la un anumit nivel de dezvoltare socioeconomică, de foarte multe ori un cuplu nu-și permitea să divorțeze, pentru că nu pot supraviețui financiar singur. Ori în momentul în care ajungi la nivel de societate, vorbesc aici, la un anumit nivel financiar, îți permiți să te desparți uneori și îți permiți să mergi într-o altă relație. O altă relație care de multe ori îți oferă un alt context și o altă oportunitate. Sigur că unii dintre noi trecem din relație în relație, cum povesteam puțin mai devreme, pentru că evităm creșterea, dar unii dintre noi ajungem într-o altă relație tocmai pentru că am crescut și pentru că în actuala relație fie nu mai putem crește, fie partenerul nu este dispus să crească alături de noi. Apare și această situație. Noi foarte mult în terapia de cuplu, de exemplu, ne confruntăm cu acest înțeles limitat al terapiei de cuplu, ca însemnând doar să ne împăcăm și să rămânem împreună. Nu cu orice cost, nu cu orice preț. Indicatorii unei relații de succes nu sunt doar ani de relație, nu sunt doar să rămânem împreună, ci este calitatea relației. Și acum ne permitem să ne punem întrebarea dacă ne dorim să rămânem împreună și alegem să rămânem împreună, față de generațiile anterioare care nu aveau luxul de a-și pune această întrebare și focusul nostru împreună ca și cuplu era pe exterior, pe supraviețuire, pe ce se întâmplă acolo, pe ce pericole vin. N-apucam să stăm foarte mult, să vedem diferențe, să vedem. Acum, pentru că suntem într-o mai mare siguranță, cu mai multe nevoi de bază îndeplinite, noi ne uităm mai mult unul la altul și la spațiul care se construiește între noi. Și spunem, știi, nu e așa de bine aici, nu ne simțim atât de plini de viață, nu este atât de interesant. Apropo de energia profundă. Da. Și asta pentru generația bunicilor noștri, de exemplu, poate să sune că suntem niște fițoși, știi?
ce mofturile astea. Dar pentru noi, pentru că ne permitem să trăim asta, alegem să rămânem în relații sau alegem să plecăm din relații. Toată ideea este cât de conștienți suntem de fapt de aceste relații, pentru că în multe situații de fapt suntem așa semi-conștienți în cel mai bun caz și atunci ajungem uneori să regretăm decizia, fie că am plecat, fie că am rămas. Uite, eu apropo de a fi conștient sau mai puțin, vreau să dau un exemplu personal aici. Pentru mine e o temă la care reflectez foarte mult în ultima vreme și în virtutea ce lucrez, mie îmi plăcea să cred că sunt conștient de lucruri. Știu lucruri și despre mine și despre... Dă-mi voie să râd. Și mi-am dat seama că înțelesesem de ani de zile că aleg un anume tip de parteneră care să-mi permită să rămân în polii mei cu gândire și acțiune, care să mă lase să fac, că asta știu și așa mai departe. Ce mi-a fost dificil să observ e că cu fiecare relație, asta e o chestie pe care eu o fac, cred că de când eram în gimnaziu sau în liceu, intru în dinamica asta. Mi-am aminte că am avut prima mea prietenă din liceu, avea diferite dificultăți funcționale, nu știu, și-a rupt odată piciorul și în contextul ăla am strâns monede de bănuți din aia să o iau cu taxiul și să o duc în fiecare zi de unde locuia ea, mă duceam până la ea cu autobuzul, luam taxiul, mergem cu taxiul la școală, din punga mea cu monede sau ce strângeam, care iar e o expresie a planificare și acțiune. Făcătorul. Polia 2, da. Nu mi-era la fel, exact, nu mi-era la fel de ușor. Mi-aduc aminte când și-a luxat piciorul efectiv sau când a căzut, pentru că mă supărase cu ceva, eram în sala de spăl și nu m-am uitat la ea. Apropo de a fi foarte inhibat pe simțit, pe componenta asta empatică. Am intrat în relații după aia, deci vorbim de acum 20 de ani, am intrat după aia în relații cu partenere de la care am primit feedback-ul ăsta, m-o repetat. Băi, am nevoie să fie alături de mine și altfel. Adică ce să fac? Și în cum vorbeam s-auzea ce pol era, cine era la microfon. N-ai și tu o listă? Dacă nu aveau, o construiam eu. Câte vacanțe vrei pe an? Eu operam tot din polii ăștia. Și a fost interesant să-mi dau seama, apropo și de vindecare sau de pași înainte, unde nu sunt exemplu de bună practică, că e work in progress, e munca în desfășurare, cum a zis Gabor, că it took more work than expected. Epitaful lui, Gabor Mate spunea că el o să aibă epitaful, munca asta dura mai mult decât mă așteptam. Dar ce am observat e că deși cognitiv, rațional, puteam să înțeleg polarizarea asta, abia când am început să-mi ascult mai mult corpul, partea de simțire, care mi-a informat și stări emoționale, tristețe, frică, furie, dor, regret, abia atunci am început să simt la ce se referă. Nu să înțeleg la ce se referă, că înainte înțelegeam, ok, vrei să-ți dau atenție, am închis laptopul, zi. Și aici aș îndrăzni să zic că atunci s-a închis cercul, pentru că de regulă ultima dată ajungem la corp. Corpul și procesează puțin mai greu și integrează puțin mai greu și una este să aud un mesaj, îl procesez la gândire, apoi una este să-mi propun un comportament pe care să-l chiar fac. Făcând acel comportament ajung să simt alte lucruri emoțional și ajung să simt și în corp, să se așeze în corp, să se embody, să se întrupeze și atunci am cercul întreg, complet. Am experiența, atunci pot să spun cu adevărat că experiența mea este completă sau integrată, că tot vorbeam în primul episod de Daniel Siegel și de o experiență integrată în care și asta este o experiență integrată de fapt și de asta nu putem să fim cu adevărat împliniți, mulțumiți, dacă eu mă bazez doar pe partenerul meu să ducă anumite domenii ale sinelui meu. De asta nu suntem bine, pentru că și eu am nevoie de cercul acesta complet în care să simt și atunci altfel sună lucruri pe care le știm și noi avem destul de des în ultima vreme astfel de discuții în care acum spunem, abia acum am înțeles chestia. Știi chestia de care discutăm noi de 10 ani? Uite, acum o simțim, acum s-a așezat, acum s-a creat spațiu pentru ea și simt.
Doar că eu cred că în tot procesul ăsta vine cu foarte multă suferință, apropo de ce spuneai și de replica aceasta lui Gabor, pentru că în momentul în care noi începem să adăugăm conținut, apropo de ce spuneai tu, ok, stai să văd și ce simt de fapt în corp, noi pierdem ceva din ce făceam foarte bine și mult înainte. Și o bună parte din durerea pe care noi o simțim nu vine din faptul că noi punem ceva nou, pentru că e loc să pui, ai loc în area respectivă să pui, ci vine din faptul că pe nevoia sistemului de a se integra, el trebuie să scoată ceva din ce făcea înainte. Și eu îi spun Adelei de multe ori chestia asta, că eu simt că rup o bucată din mine. Și e senzația inclusiv somatică, simt că o parte din mine se desprinde și rămân fără ea. Și în tot acest proces, e procesul de doliu, e de jelire, nu doar a experienței prin care treci în momentul acela, oricare ar fi ea, ci a faptului că tu nu mai ești întregul sau iluzia întregului de mai devreme. Și asta doare îngrozitor de tare. Și aș mai adăuga tot așa din registrul lucrurilor conștientizate și trăite la primă mână, că dacă ai fost și foarte mult încurajat la anumite dimensiuni din astea, când trebuie să le temperezi sau să reduci intensitatea cu care ele se manifestă, poți să ai o disonanță cognitivă și emoțională uriașă. Dacă eu, de exemplu, profesional, sunt încurajat să acționez și să analizez și să fac și polii ăștia în mod întâmplător sau nu în jurul cărora mi-am construit și viața profesională, analiza-acțiune, când acasă mi se cere altceva, pot să am sentimentul, stai puțin, că mi-e frică să pierd asta fără să o verbalizez. Sunt oameni care... E foarte greu și aici mi-am amintit de provocarea mea din ultima vreme. Eu am fost foarte mult încurajată și recompensată pentru faptul că sunt puternică și pentru faptul că fac și mă descurc și pot. Ori pentru mine în ultima vreme a lucra de fapt la a nu mai face atât de multe lucruri, să-i las pe alții să facă și eu să stau să aștept, știi? Mi-e atât de ușor să fac eu. E atât de confortabil să fac eu. Nu am stresul acum se va face acel lucru dacă nu-l fac eu. Însă atâta timp cât fac eu anumite lucruri pentru care primesc acest feedback cât sunt de puternică și cât de bine mă descurc eu, nu am loc și spațiu să fac alte lucruri pe care mi le doresc și pe care le vreau. Și atunci se întâmplă exact ce spunea Raluca. Eu sufăr nu doar pentru că încep să fac lucruri pe care nu le-am făcut, lucruri care poate îmi dau chiar o stare de bine. Sunt noi, sunt interesante, dar eu trebuie să renunț la a face altceva ce mi este foarte bine exersat, foarte cunoscut, foarte ușor. Și acolo apare disconfortul. Și disconfortul ăsta vine din faptul că ni se amenință supraviețuirea de fapt emoțională, că dacă noi am învățat să supraviețuim emoțional făcând toate lucrurile respective, că e un proces până la urmă de învățare și ăsta. Când eu vreau să pun ceva, automat trebuie să scot ceva, până când ceea ce pun nou se întrupează, se încorporează, e nevoie de un exercițiu și ceea ce eu făceam vechi vine tot timpul să-mi acapareze experiența nouă, pentru că e nou, nu o cunosc, nu știu. Și ăsta este unul dintre motivele pentru care rămânem de foarte multe ori în relații, în dinamicile astea. Pentru că atunci când începem să schimbăm... Da, e răul. Când începem să schimbăm ceva, sistemul în mod firesc se revoltă. Și nu doar în relații, că aș spune că de foarte multe ori în relații apare această oportunitate și apare acest mesaj că e nevoie să schimbi ceva, cum spuneai tu că primești feedback de la... Însă apare de foarte multe ori apărarea asta și rigiditatea noastră, rămânem închistați în acel eu sunt așa. Da. Eu gândesc și eu fac, eu nu-s cu simțitul și cu lucrurile astea. Și apare această opoziție în a schimba. Sigur că această opoziție este de foarte multe ori într-un context al unui spațiu relațional în care eu nu mă simt în siguranță. Când eu mă simt în siguranță alături de partenerul meu și văd că vin niște reacții din partea lui și că schimbările mele sunt bine primite și sunt încurajate și mă susține, atunci îndrăznesc să mă deschid mai mult și să mă vulnerabilizez, pentru că eu sunt vulnerabilă când învăț ceva nou. Nu o să reușesc din prima, nu o să-mi iasă la fel de bine ceva ce încep să fac acum ca și ceva ce am exersat de mică. Și atunci e cu risc. Partea care mi se pare foarte vicleană, așa, perversă cumva, e că, de exemplu, dacă
ai o parte din asta a personalității, a vieții tale interioare, care prețuiește să fii competent, să-ți iasă, când te apuci să faci ceva nou, partea aia o să opună rezistență. Dacă eu sunt incompetent la simțit, că nu m-am antrenat la asta, cum m-am antrenat la gândit, când încep să exersez mușchiul ăsta, o să vină cu mult disconfort pe care îl cauzează altă parte din mine, care a învățat că eu nu merit să exist decât dacă performez. Și, dragilor, cumva pentru mine ce e foarte important, și eu zic, cred că e așa ceva ce ne tot luptăm cu tema asta, e că suntem 3 persoane care lucrează de mulți ani cu ele însele și cu alte persoane. Asta e o provocare, cred că permanentă, e ongoing, e work in progress, e mereu lucru în desfășurare și cred că inclusiv am împărtășit din ce nu ne iese. Pe mine m-a ajutat, știi, și când am mers la voi la curs, să văd că și tu trăiești provocări similare cu ce trăiesc eu și că nu sunt singurul căruia nu iese lucrul ăsta perfect sau singurul care înțelege, dar nu poate să le pună în practică. Și mi se pare foarte terapeutic să le spunem oamenilor, poți să fii doctor la propriu și la figurat, poți să ai 10.000 de ore de practică, poți să fii asistat 10.000 de oameni. Nu înseamnă că e ușor, nu înseamnă că ți iese mereu, nu înseamnă că nu doare. Și dacă nu e ușor, nu înseamnă că nu e drumul bun. Că asta e un alt moment în care noi ne speriem în viața noastră și nu facem lucrurile. De foarte multe ori avem tendința acestui raționament foarte simplificat, care de fapt ne protejează de suferința aia și ne menține în ce știm noi să facem. Dacă e ușor, înseamnă că decizia este bună și mă aflu pe drumul cel bun. Dacă e greu, înseamnă că decizia nu a fost bună și sunt pe un drum greșit. Nu este un indicator. De foarte multe ori poate fi ușor și simplu și poate fi un loc foarte rău pentru tine în care să te afli și un loc unde nu crești, nu progresezi, nu ești de fapt bine, doar încerci să te convingi că ești bine și poți să te afli într-un punct în care este foarte greu, durere, în care e disconfort și să fie exact locul potrivit pentru tine în care vei crește și în care vei simți lucruri pe care nu le-ai simțit până atunci. Și cred că e foarte valoros să vorbim despre asta și să normalizăm de fapt procesul acesta de creștere, de dezvoltare. Și noi, terapeuții, avem dificultățile noastre relaționale și eu, terapeutul, sunt mamă care o dau de gard de foarte multe ori. Nu înseamnă că dacă am această profesie de terapeut fac totul perfect cu copiii mei. Copiii mei nu sunt copii perfecți și nu ar trebui să aibă această presiune asupra lor de a fi copii perfecți, pentru că eu am o anumită meserie, oricare ar fi ea. Și noi, terapeuții, mergem la terapie și facem terapie ca să fim bine și să ne aliniem cu ce nu suntem aliniați. Cred că e foarte important să normalizăm asta, pentru că altfel de teama aceasta a dezgolirii de o iluzie a perfecțiunii nu îndrăznim să ne schimbăm. Iar când ne gândim la relațiile de cuplu, întâi de toate acest proces de vindecare, ce spuneam și la începutul întâlnirii noastre din a doua parte, este că vindecarea are nevoie de fapt de un element esențial, și anume de a împărtăși. Noi vindecăm atunci când cineva împărtășește cu noi sau e împreună cu noi în suferința respectivă. E ca un martor. E un martor, da. E un martor la suferință. Și noi, de fapt, de ce avem nevoie în relațiile noastre? Odată avem nevoie de cineva care să ne vadă suferința și care să poată să vină în anumite momente și să zică, păi, deci îmi dau seama cât îți este de greu. Uneori nici nu e nevoie să facă ceva, ci doar să fie martor la suferința mea și asta pentru mine poate fi suficient. Un alt lucru de care avem nevoie în relații este ca cineva să vină după ce e martor să-mi spună, oare este ceva ce ai avea nevoie ca eu să fac? Nu este responsabilitatea celuilalt să știe ce trebuie să facă pentru că este în relație cu mine. Și aici este procesul de creștere din primul nostru episod, în care e responsabilitatea mea să știu ce am nevoie. Și apoi când vine celălalt să întrebe, e ceva ce ai nevoie și eu vin și zic, am nevoie de aceste lucruri, asta pe mine m-ar ajuta să, e împărtășită responsabilitatea procesului de vindecare. Asta nu înseamnă că amândoi deodată trecem prin acel proces de vindecare. Asta este o iluzie. Dar avem nevoie să știm că împreună
împărtășim această experiență, că împreună trecem prin suferințe care poate acum sunt mai mari ale mele, dar eu sunt aici să ți le ascult și pe ale tale pentru că simt că putem face asta împreună. Și de aceea relația de cuplu poate fi de foarte multe ori un loc în care nu doar ne vindecăm, ne oferim unul celuilalt ce avem nevoie, pentru că aici de foarte multe ori dacă rămânem doar în etapa asta în care eu îți dau ție ce îți doreai, tu îmi dai mie ce doream, nu ține foarte mult. Te blochezi la un moment dat, ajungi așa la un platou în care simți că îți lipsește ceva, te plictisești, nu mai e interesant. Aici nu putem sta foarte mult acolo, ci e un ciclu, mai ales într-o relație care durează de ceva vreme și o relație în care lucrurile funcționează, e un ciclu de creștere, vindecare, pentru că pe măsură ce partenerul meu vine către mine și îmi solicită lucruri sau vine și îmi pune oglindă, cum spunea Raluca, și uneori partenerul meu nu vine cu un mesaj atât de bine lucrat, poate de uite, observ că ai avea nevoie, ci uneori poate partenerul meu vine către mine cu un mesaj un pic mai critic, care pentru mine sună mai critic, dar îmi pune oglindă în fața unui unghi pe care eu nu mi-l văd și îmi spune tu nu ești bine sau tu nu e ok când faci lucrurile astea. Ori dacă eu doar mă apăr și nu ascult ce spune partenerul meu și cred că toți am fost pe acolo în diferite momente relații și eu am fost în relație în momente și chiar zilele astea vorbesc cu soțul meu de momente în care spun da, știu, dar nu te auzeam. Nu puteam să te aud atunci pentru că nu eram pregătită pentru acest mesaj al tău și îl respingeam din start, te atacam cu altceva și eram într-o luptă pentru putere. Ori acum aud altfel ceea ce îmi spui. De ce aud altfel ceea ce îmi spui? Nu neapărat pentru că s-a schimbat ceva în relația noastră, deși și acolo, ci pentru că eu lucrez la mine în terapie și a crescut un pic spațiul în care eu pot să aud și să primesc mesaje despre mine, pentru că nu mă mai copleșește ceea ce simt și ceea ce mi se întâmplă. Și atunci mesajele care vin de la el și îmi spune, uite, tu nu ești bine acolo, pot să le aud altfel. Ori apoi modul în care eu schimb și pun în spațiul dintre noi ceea ce eu lucrez la mine, îi oferă lui altceva. E o dinamică, prin urmare, el vine către mine cu o altă energie, și eu merg către el cu o altă energie și aici ne vindecăm și ne îmbunătățim relația. Procesul este același și în conflict, doar că spirala este descendentă. Doar că aici există un element esențial și eu aș îndrăzni să spun că este o regulă a funcționării relațiilor. E important ca amândoi să aibă disponibilitate să treacă prin acest proces. Pentru că altfel e atât de mare discrepanța între cei doi la un moment dat, încât oricât de mult s-ar chinui, nu se mai aud unul pe altul pentru că vorbesc limbi diferite. Și eu pot să vin înspre tine să-ți spun, Paul, am nevoie, și tu să zici da și să nu se întâmple nimic, Paul, nu mai pot, Paul, am nevoie. Și eu vin și cer, iar când ceea ce primesc în schimb este disponibilitate, dar nu se rezolvă sau whatever ce spun eu acolo, voi învăța să-mi rezolv singură, mai ales eu pe suprafuncționarea mea. Și amplifici, te duci și mai adânc în spirala, în procesul familiar. Eu la asta cu disponibilitatea simt să zic un lucru pe care cred că l-ați trăit și în cursurile cu companii și poate și în interacțiuni clienți individuali. Băi, chestia asta cu disponibilitatea e ceva foarte ignorat, aș zice, pentru că noi trăim cu sentimentul, am ascultat un podcast sau am citit o carte sau am mers la o curs și am înțeles, ceea ce e super, că e primul pas. Dacă nu înțelegi și nu conștientizezi, n-ai ce să faci. Dar după aia disponibilitatea zic și la persoana întâi. Eu mi-aduc aminte nenumărate discuții în care persoane din jurul meu și în relații de cuplu îmi spun, bă, muncești prea mult. Ești tot timpul obosit. Exact în linie cu ce spuneți, le auzeam de multe ori sub formă de critică. În felul în care s-a structurat sinele meu, critica aia însemna respingere, pierderea iubirii, deveneam instant defensiv. Și mi-am dat seama că disponibilitatea, eu fiind acum, după cum se vede, în anul de pauză, a apărut în momentul în care, și iar e work in progress, adică nu vreau să dau de înțeles că mi iese, dar am început să observ lucruri și să le simt în truparea aia de care vorbeam, să nu fie doar gândire, doar polul de sus, ci și simțire și senzație corporală, mai puțină acțiune, că la mine asta era de temperat, în momentul în care am început să am bandă. Și banda asta e un lucru care cred că merită și descompus un pic. Înseamnă să dormi destul, înseamnă să te miști, înseamnă să ai conexiune cu oameni cu care te simți în siguranță, chit că vorbim de cuplu, chit că vorbim de prieteni. Ori astea sunt niște lucruri super neglijate. Hrănă și apă. Și într-o cultură
de asta în care mi-aduc aminte discuții, știi, la fondatori de companii, eu dorm 5 ore pe noapte, Steve Jobs dormea 3 și ce bine a ajuns. Asta vreau să scot în evidență. Deci să cumva să ne dăm update, să actualizăm și percepția asta, că noi nu avem un sistem nervos acasă și altul la birou și unul în relație și altul cu copilul, e același și banda aia înseamnă să pui pauze, să pui limite. Cu resurse. Da. Să ai grijă. Eu aș spune că poate cuvântul ăsta disponibilitate e așa prea un neologism. Aș spune că e vorba de grijă. Pentru că dacă eu am grijă de mine, asta înseamnă că dorm, că mă hrănesc, că mă grijesc și am grijă de relație. Pentru că ce înseamnă disponibilitatea în relație e dată de sentimentul de siguranță. Dacă eu am grijă ce spun și cum spun, dacă vin cu grijă înspre tine, pentru că una este să-ți spun că muncești prea mult și să vin cu grijă spre tine și alta este să vin cu reproș spre tine, pentru că faptul că tu muncești prea mult mă lasă pe mine fără niște resurse și eu vin dintr-un loc de durere și suferință și spun muncești prea mult. Tu nu o să mă auzi atunci, dar dacă vin dintr-un loc de grijă și îți spun muncești prea mult am și nevoie să știu că ți-e pentru bine tine și am nevoie să ai grijă de tine, altfel o să mă auzi. Aș spune că grija asta, dacă avem grijă, acolo o să avem resursele necesare să fim disponibili și pentru procesul de schimbare, și pentru procesul de creștere, și pentru noi înșine, pentru relația noastră, pentru a întregi grijă. Pe final, mi se pare că am ajuns într-un spațiu foarte bun și cu claritate, așa, deci e ca și cum să întâlnesc două cercuri care pot să fie imperfecte și împreună formează un tot. Și asta nu e cea mai fericită situație, că aici vorbim de cele mai multe ori de codependență sau de situații în care dacă tu nu mai ești lângă mine, eu nu mai sunt întreg. Inclusiv asta mi se pare interesant, știi, cu oamenii care trăiesc o viață împreună și la relativ scurt timp după ce moare unul, moare și celălalt. Eu în energia mai puțin romantică în care mă găsesc zilele astea, asta e și explicabil, că eu am outsourcat, am distribuit o grămadă din funcțiile sistemului meu nervos, de la autoreglare, la lucruri pe care eu nu le știam a face. Când tu ai dispărut fizic, a dispărut o parte din sistemul meu nervos la propriu și atunci ce propune și Imago și toată experiența voastră și perspectivele pe care le-am mai discutat noi în podcast este să se întâlnească doi oameni întregi. Sau dacă nu se poate să se întâlnească doi oameni întregi, în relație să ne ajutăm unul pe celălalt să redevenim întregi și să relaționăm din spațiul ăsta de alegere două cercuri întregi care aleg să stea unul cu celălalt versus piese de puzzle în care eu vin cu ce n-ai tu, tu vii cu ce n-am eu și intrăm în dinamica asta care ne perpetuează și poate chiar întărește lipsurile fiecăruia. Are sens? Fix. Are fix. Ne întregim în relații. Ne întregim în relații și noi, fiecare, pentru că întregi putem să avem grijă și putem să trăim, nu să supraviețuim, că de fapt aici, să trăim și să ne bucurăm de viață, să fim plini de viață și să simțim pe tot corpul, emoțiile, gândurile, stările, energiile, acțiunea, totul să vină de fapt până la urmă, pentru că asta va însemna să fim împliniți și să simțim că avem o viață împlinită, să vină din alegere, din energie, din full aliveness, plin de viață. Înainte să încheiem, pentru cei care vor să exploreze mai în profunzime, fie metoda Imago, fie să lucreze cu voi, avem scilife.ro, da. Avem imagoromania.ro, avem și școală de formare în limba română pentru oameni care sunt deja terapeuți și vor să specializeze și în asta. Avem cursuri pentru toată lumea, cum e Keeping the Love You Find sau Getting the Love You Find. Da. Și pentru indivizi și pentru cupluri. Și una peste alta există în ce lucrați voi și sprijin punctual pe reîmprietenirea cu corpul, apropo de somatic experiencing, Răzvan, de la care tu ești în formare, acum vorbim, că poate mă tentează și pe mine asta. Una peste alta, din toată conversația noastră în două părți, eu simt că suntem împreună în călătoria asta și că toate provocările pe care le trăim
sunt comune, nimeni nu scapă de ele, nu suntem privilegiați pentru că putem să vorbim o oră despre asta sau că am citit cărți sau am făcut formări. E diferența între cunoaștere și înțelepciune. Suntem mai mulți oameni conștienți, îmi place mie să cred, dat fiind și câte conversații sunt pe subiect și că sunt și în limba română și simt să vă mulțumesc și pentru podcastul pe care îl faceți și pentru conferințele la care vorbiți și să le mulțumesc și celorlalți, de la Mihai Morar, la Damian Drăghiș, la alți oameni care au popularizat conversațiile astea despre cunoaștere de sine și relație. Gașpar, trebuie să-l menționăm și pe el, cu pagina de psihologie, cu contul lui personal și cu tot ce face acolo. Și concluzionăm, dragilor, că ne naștem în relație, ne traumatizăm în relație, ne vindecăm în relație și cumva relațiile sunt cel mai important lucru măsurat care contribuie la satisfacția vieții noastre și merită să trăim mai conștienți, să avem mai multă grijă și disponibilitate și să ne bucurăm de viață. Ne bucurăm de viață, fiecare din cercul lui, dar și împreună. Ce bine e să știm că suntem împreună, de fapt. Vă mulțumesc din toată inima, vă mulțumesc, iubiți, dacă ați stat cu noi până la final și vă dorim relații rotunde și cu voi și cu cei din jur. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau în alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nici nu trebuie considerat substitut pentru consultație psihologică sau muncă terapeutică.